Un avantaj la cutia Nicot este compartimentul pentru zahăr candy, prin care matca poate fi eliberată de către albine după primele 24 de ore. Astfel, stuparul nu mai trebuie să vină după 24 de ore să elibereze matca, iar albinele o eliberează singure. Se observă compartimentul pentru zahăr candy. A fost consumat zahărul din el, iar matca a fost eliberată de către albine. Acum vom peria albinele de pe rama cu cutia Nicot și vom trece la transvazarea larvelor în rama porbotci. Se observă larvele din cutia Nicot. Le vom recolta pe cele mai mici. Le vom alege pe cele mai mici și le vom transvaza în ramele porbotci. În jurul larvei se observă lăptișorul pe care albinele deja l-au depus. Se observă pe fundul cupulei larva eclozionată recent, probabil vreo 12 ore, cu un pic de lăptișor. Această cupulă este perfectă pentru a fi introdusă în ramele porbotci și dată la un starter pentru a fi crescută. Transvazăm larvele din cutia Nicot în rama porbotci. Rama porbotci are leațurile rabatabile, le rabatăm pentru a introduce mai ușor cupulele în portcupule. Am început transvazarea larvelor în ramele porbotci. Se observă deja cupulele cu larve așezate în portcupule și pe suporții de bloc.